Vijay, văd că faceți grătarul. Cum merge grătarul? Merge bine? Domnul i-a fugit de camera de filmat? Uite, domnul Vijay se ocupă, regele romilor, Vijay, se ocupă cu grătarul, ca să nu scapă pe un copac, cum îi zice, pulpă. Să vadă și Spania, cum mâncăm noi aici. Și uite și pe domnul Aurel. Domnul Aurel, vă uitați puțin la cameră, faceți cu mâna. Să vedeți și voi ăștia din Spania, să treacă să vadă și ei. Și cum se mănâncă Polentinul? Domnul Billy, dumneavoastră cu ce vă ocupați? Grătare, numai cu grătare. Cu grătare, vă place grătarul foarte mult, văd. Grătar și de țară. Domnul Ili, dumneavoastră, ce părere aveți despre domnul Bile? Poate să se gătească un grătar? Cine face grătar, cel mai bun om este după lume. Așa ceva n-a domnul. Ce să vedem, domnul Eli? Uite, cum asta este, se pupe este. Cu 200 de euro bucata. Am auzit că vă duce și dumneavoastră în Spania. Nu mai se face bani în România. Mă duc două dracu, pare că murim de fapt. Memo, cum nasul tău ce face în Spania? Face rândeava. Ce înseamnă asta mai până în limba noastră, că nu înțeleg? Face gonga. Ce înseamnă gonga? Moare de foame. Cam așa ceva. Domnul Stine, dumneavoastră, am auzit că ați rămas fără bani, ați dat cam faliment. Domnul Dede, nu m-a mai dat bani la centru. Nu ne înțelegem. Mai păstrez nostru mai așa, mai păstrez, am dat bani. Și nu i-am mai dat bani înapoi. Asta ce înseamnă? Adică, dumneavoastră, domnul, ca să o vijai. Să fim